A, filmezi? Nu. Hai, uite. Hai. Ia. Ia. Bă, da, sunteți Hai că acum îi vede. Bă, da, prușca. Uite. Uite ce fuge. Ia uite, uite. Hai, dă-i și Hai, dă-i. Hai, ce se bată ăștia. Sănătate. Uite aici. Bă, da, proști pe cuvânt e. Ce ne mai distrai? Ia. Opa. Ușură, tata, ușură. Hai că voi mâncați, na. Ia, băteți-vă și voi, ia. Care sunteți, ia. Uite-l ăsta, micul ăsta care a venit în fugă, ia. Cred că ești prost. Uite, a luat toată. Ne împrieteniră, acum, ce dracu? Ia. Nu mai am decât ierții. Dar nu lasă. Asta. Eu mă mănânci tu. Ia uite. Ăla-i sâmbure. Uite că la spate. Stai mai avem, mă? Da. Uite că ia. Ce fericit sunt. Am lăsat cu oamenii. Trecere de regulamentare, cum ar zis ăla. Ia, vedeți când toate sunt... Dar de alt, zice, cine a mai văzut cum trece de neregulamentare? Da, sunt fete. Toate au cât un sâmbure. Ia uite la ce rămă, ia uite. Ia uite. Vezi?